La mulți ani, Cornel, e 13 martie, e cribăț în Danemarca, e ziua ta azi, din toată inima îți dorim la mulți ani, la mulți ani binecuvântați, Domnul să te binecuvinteze pe tine, pe familia ta, copiii tăi, da, să-ți dea putere de lucru, în slujire, multă biruință pe cale și tot ceea ce îți dorești. Te așteptăm cu drag la noi în Danemarca, te iubim și te îmbrățișăm cu drag. Și până atunci, la mulți ani! La mulți ani! La mulți ani! Dumnezeu să te binecuvinteze și să-ți dea în continuare multă pace, sănătate, energie, să le poți sluji în continuare așa cum faci. Pa! Pa, pa! Îmbrățișăm! To our beloved brother Cornel and to our beloved pastor on this special, on this very special day in which you are celebrating a birthday. We are grateful that you were birthed from the womb of your precious and beloved mother, and you became a gift to your family, and you became a gift to your community. But when you were born again from our beloved Father, you became a gift to the world and to the kingdom of God. We wish you a happy birthday. Feliz cumpleaños. May God bless you. Dios te bendiga on this very special day and este día tan importante. La mulți ani, tata! Mă bucur foarte tare că am putut să-ți facem surpriza asta prin videourile astea. Îți doresc cu încăldură să la mulți ani alături de familie cu toți acolo. Îmi pare foarte rău că nu sunt și eu acolo acum, dar mă bucur că o să ne vedem curând din nou în România și sper să ai o zi bună alături de toți. Dragă Cornel, mă unesc și eu celor dragi ție să-ți urez un călduros la mulți ani, binecuvântați de Domnul. Domnul să-ți binecuvinteze viața, să-ți binecuvinteze familia, să binecuvinteze biserica care o păstorești, să-ți dea cât mai multă înțelepciune și lumină din partea Lui și Dumnezeu în același timp să-ți dea putere și biruință ca să poți duce lucrarea la care te-a chemat până la sfârșitul vieții, să lucrezi cu devotament și cu loialitate pentru lărgirea împărăției lui Dumnezeu. Domnul să-ți fie desfătarea și Domnul să te binecuvinteze. La mulți ani! Hey Cornel, this is Gary. I just wanted to wish you a happy 51st birthday and just express to both you and Dorothy the incredible impact and influence that you've had on my life. I don't think I could have asked for better friends, just to be surrounded by a godly man and his family. It's just been such an incredible, wonderful, precious work in my life. And I want you to know how much is your brother, even though we are separated by a lot of distance. I want you to know exactly how much you are loved, not only by God, but by me and my family and everyone that actually knows you. You're an incredible friend, and I wish you an incredible birthday. Love you, brother. Să te asculte Domnul în ziua necazului. Să te ocrotească numele Dumnezeului lui Iacov. Să-ți trimită ajutor din locașul său cel sfânt și să te sprijine din Sion. Să-și aducă aminte de toate darurile tale de mâncare și să-ți primească arderile de tot. Să-ți dea ce-ți dorește inima și să-ți împlinească toate planurile tale. Atunci, noi ne vom bucura de biruința ta și vom flutura steagul în numele Dumnezeului nostru. Dragă Cornel, acestea sunt gândurile pe care ți le doresc de ziua ta, alături, bineînțeles, de un la mulți ani călduros. Să nu uiți că ești iubit și prețuit mult de noi. Domnul să te binecuvânteze, Corneluș! Te iubim și te prețuim mult pentru tot ceea ce ești. La mulți ani! Bună, Cornel! Bună tuturor! Mă alătur și eu în ziua asta specială pentru tine, Cornel, să-ți spun la mulți ani. Ne bucurăm că facem parte din viața ta, că putem fi alături de tine, în moduri diferite, fiecare.
Îți urăm să fii o binecuvântare, cum deja ești pentru cei din jurul tău. Ne rugăm Domnului ca să te țină sănătos, să poți lucra în continuare pentru Domnul. Îți urez un sincer la mulți ani și te las cu un verset din Biblie, din Psalmul 20, versetul 5. La mulți ani, o zi stupendă să ai!